Hai, următor, hai, Robi, hai! Emoțiile! Da. Așa, cine? Ia, hai! Și atunci care e problema? Care e problema? Cine o zice? Zi, Vlade! După ce sunt Uitară și știi. Haide, zi! Stai să... că nu mai puteam! Da! Pe Angela l-am comandat la învățătorilor. Am avut mare mânț. N-am fost teamă că nu le vom primi la timp. Dar slavă Domnului și veste bună. Sunt gata împachetat, gata de încărcat cu sania trasă de rene a lui Moș Crăciun. Hai că venim Moș Crăciun! Hai, Așa, Moș! Bună ziua, spiritușilor și Bună ziua, bună ziua! E bine că m-ați lăsat să dorm puțin, că tare lungă cale mă așteaptă, lungă și obositoare. Bravo! Bună ziua, Moș Crăciune, cred că abia aștept să pleci. Ai să mergi ca în fiecare an la toți copiii, nu-i așa? Ei, la toți copiii, la o mică parte. Ei, nu se poate! Cum la o mică parte, Moș Crăciune, noi de ce am pregătit lista cu toți copiii și am pregătit pentru fiecare jucăria la care visam. Ce listă? Sper că nu mi-ați greșit-o ca și anul trecut. Vă mai amintiți ce am pățit? Mă duc la o fetiță și îi dau o păpușă dolofană cu bucle aurii și gropițe în vrăj, care zicea mama, mama, când te jucai cu ea și numai ce văd că văd Cât colo? zice, ea nu vreau urățenia asta, eu vreau păpușa Barbie. Păi nu spuneți în Moș Crăciune că producătorul lui Barbie ne-a trimis marca prea târziu. O să duci păpușa la anul acesta, ce o să fie? Ba nu o să-i duc nimic, copilul meu. Nu e frumos să-i primim pe copii pentru că fabricanții nu ne-au trimis nouă jucăriile la timp. Nu, m-am hotărât. Anul acesta nu mai merg la toți copiii. Dar nu se poate Moș Crăciun. După atâția mii de ani, Moșule, acum la toți. se pare că e momentul să renunți? Ba, eu v-am spus de la mulți ani, dar voi nu vreți să mă înțelegeți. Și întotdeauna mă faceți să vă promit că mă duc chiar la toți copiii. Păi să ne promit. Gata? Da, da, bravo, bravo! Astăzi s-a născut Hristos. Hai să-l cântăm! Da? Luminos, lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Mintitel în fășețel, în scuteri de bumbăcel, lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Toate nu răzbate neaua, ninge, nu la ninge, lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și de acum până în vecie, mila Domnului să fie. Lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Bravo! Bravo! Ce mai La zicem? mulți ani, cu sănătate! La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire. La mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. Vă mulțumim, copii, să mulțumim și generoșilor noștri sponsori. Aș vrea, înainte de a începe să împărțim cadourile, să mai rostim rugăciunea Tatăl nostru împreună, că poate aude și moșul și iese cumva prin altar să ne împartă darurile, da? Haideți! Tatăl nostru care ești în cerul, Sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de acum zilele vechiul, dă-ne nouă astăzi și iartă-nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Amin. A, bine ai venit, Moș Crăciune! A venit și Moș Crăciun la noi! Bine ai venit!
veniți, moșule. Vine departe, moșule, vine departe. Bine ai venit! La mulți ani! Haideți să ne apucăm să ne împărțim cadourile la copii. Haideți! Să aveți răbdare că avem pentru toți. Haideți! Tot plăcută la fiecare. Copii, când vă luați plasa, treceți ușor spre ieșire, da? Hai!